Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi, 10 octombrie 2021. Rugăciunea care aduce rod. Mare putere are rugăciunea fierbinte a celui neprihănit. Iacov 5, versetul 16. Biblia ne asigură că mare putere are rugăciunea fierbinte a celui neprihănit. Ilie era un om supus acelorași slăbiciuni ca și noi și s-a rugat cu stăruință să nu plouă și n-a plouat deloc în țară 3 ani și 6 luni. Am citat Iacov 5, versetele 16 și 17. Există două cuvinte în acest fragment din Scriptură la care trebuie să fii atent în mod special. Întâi, fierbinte. Cuvântul redă căldura puternică pe care o primești de la un foc aprins. O altă versiune a Bibliei propune următoarea traducere. Rugăciunea sinceră, adică din inimă, continuă, a unui om neprihănit face să apară o putere nemaipomenită, dinamica la ea acasă. Dacă nu ești atent, poți cădea în capcana ideii că trebuie să dezvolți emoții puternice înainte de a te ruga sau în timp ce te rogi, pentru ca rugăciunile tale să fie auzite și ascultate. Nu e adevărat. Poate sentimentele te mișcă pe tine, însă numai credința îl va mișca pe Dumnezeu. Biblia spune în Evrei 11, versetul 6, cine se apropie de Dumnezeu trebuie să creadă că El este și că răsplătește pe cei ce îl caută. Am încheiat citatul. Doar pentru că ieri ai simțit prezența lui Dumnezeu într-un mod special când te rugai, iar azi nu mai simți, asta nu înseamnă că rugăciunile tale nu s-au auzite sau că nu vor primi răspuns. Al doilea cuvânt care merită atenție. Neprihănit. Ilie a fost un om neprihănit, dar cu siguranță nu a fost un om perfect. Da, rugăciunile sale erau eficiente, dar și el a fost cuprins de stări de frică și de depresie adâncă. Iată soluția. Pentru că te-ai îmbrăcat cu neprihănirea lui Hristos, ești socotit vrednic de primit, acceptat de Dumnezeu și de aceea poți avea încredere că rugăciunile tale vor fi auzite și ascultate. Vezi și Roman 5, versetul 17. Știind lucrurile acestea, rugăciunile tale pot aduce rod.